lights on, dar vezi cum se învârți în lateral. Gata. Are aer condiționat? Da. Nu mult. Contează. Îl vreau. Nu mult ca să auzim motorul. Ah, cred că n-are mult aer. Hai. Ambreiajul nu mai ține atât de sus. Oh! Oh! Bun, îl vreau pe ăla, dar să meargă ca ăsta. Mamă, cum trage. Când începe. Uite cum trage încet, încet. Îl simți mai bine decât altul, adică pe direcție, pe astea? Oh, Doamne. Nu prea se compare. Ok. Bă, aici cursele nu mai sunt atât de lungi, să știi. Da, da. Parcă și spațiul văd că e mai... Da, se vede că se lansează mult mai ușor. Da, da, da. Bă, dar tot așa, adică bine, așa era tehnologia atunci, nu poate să tragă de la 2000, știi? Da, da. Dar îmi place chestia asta odată ce te... Bănuiesc că trebuie să te obișnuiești un pic cu ea, știi? Dar odată ce te obișnuiești, îmi place ideea că poți să mergi cu ea liniștit la... Da, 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 poți să mergi ca zici că ai un aspirat. Da, da. Și când vrei să pleci, retrogradezi și aia e. Mi-a sărit un pic turbina. Hai bă, că nu o pleca chiar așa. Bă, nu știu niciodată. Cât timp nu intri prea tare și cât timp nu accelerezi prea tare, cât timp nu intri prea tare și cât timp nu ești prea tare, iar trebuie să fie bine, știi? Se duce la 6000. Bă, băiatule. Da, frate, și cred că de aici a început turbo așa cum trebuie. Da. De la asta s-a ajuns la aia, dar ți-am săritura e destul de mare, totuși. Între asta și aia? Între aia și asta mi se pare mare. Cam asta începe un pic mai devreme, de pe la 3500, dar la 4000 iarăși se duce în extremă, știi? Dar tot nu se aud turbinele cum se aud la aia altă. Da, da. Bă, dar trage, frate, n-are nicio treabă. Da, deci... Mi-o țin și eu în plaja aia de